Ghici cine e aici? E Buia, deci Banda Albă, Sălăjan și Frișo. Nu vă speriați, nu am evadat, sunt eliberat condiționat. Ce? Am venit să vorbim un pic despre cum stă treaba aici pe străzi. Nu e ca la 112, poliția în acțiune. E pe bune, încă o dată, rechinii în bani trebuie să se teamă. Pe la colțuri în presă, în cercuri înalte, toți vorbesc de asta mai pe față sau pe la spate. Justiția e oarbă, sistemul este stricat. Zișu a aflat-o pe pielea lui când l-au turnat. Cine a lăsat lumea pe drumul fără un ban? N-a ruat nici măcar jumătate de an. Mass media haliște tot, le face jocul. Apata putere în stat, pune mereu podul. Încă o bandă anihilată, ce mare țeapă. Ziariștii sunt așa creduri câteodată. Judecătorii sunt politic influențați. În campaniile electorale e nevoie de arestați. Sabahe la TV, lumea trebuie să știe. Guvernul nu doarme, vă scapă de sărăcie. Vă scapă de traficanți, vă scapă de drogați. Vă scapă de șemarul de bani pe care luați. Pune la pământ, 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 pune la pământ. Cum au făcut și ei cu mine atunci când au putut. Pune la pământ, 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 pune la pământ. Dacă vă e frică o să se uite ce-au făcut. Din cerul dăm puterea aici. Casele arăt la sunt de mici. Nu se pare băieți bun să mă învețe bere, dar în mâna lor vor să strângă bani și putere. De când să strângă mâna mea de vagabond de stradă și pe niciunul dintre frații mei închis nu vor să-i vadă. Nici copiii i-am murdar din colț de stradă. Doamne, fă tribunalele peste ei să cadă. Fiecare an care l-aruncă să-l ia înapoi, să îi plângă și pe ei familia cum le-a plâns pe noi. Vreau să le văd fetele prostituate strade și băieții cum se chinuie pentru marfă. Vreau să îi văd cum se bucură de o scrisoare, dar să o primească doar când cineva le moare. Meriți milă doar când arăți milă, nu când arunci și pe an pentru o bilă. Pune la pământ, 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 pune la pământ. Cum au făcut și ei cu mine atunci când au putut. Pune la pământ, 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 pune la pământ. Dacă vă e frică o să se uite ce-au făcut. Dorm liniștit, nu avem grijă de banii tăi. Se duc în vânt banii dacă nu ții de ei. Estocherii sunt achetate atenți, știi? În timp ce alții fac cam pentru găinării. Probe apar, probe dispar. Depinde de cât cașcaval are dat în buzunar. Vreau să mori și tot ce ai mai scump să zacă la gunoi. Am multă mură adunată în mine în ani de zile. Iertarea nu mai e o opțiune pentru mine. E treaba lui Iisus când vei fi sus dacă vrea. Eu schimb judecătorul, anchetatorul, procuroarea. Și când mă întorc în stres, eu zic că mă susțin. Când aruncăm pe tale, aruncăm doar cu venin. Și când venim lovim ca un semn